Avem și un nou copilaș în fermă. Abia ieri a venit pe lume. S-au spart, ți-a spart gălețile. Dă-te, dă-i drumul, dă-te. Dă-te de acolo. Mamă, ce mi-a făcut, uite, mi-a venit sângele în piele, în palme. Mai simplu așa? Merge jucăria asta de rupe. Vedeți că stă motosapa aproape dreaptă în prelungirea remorcii și înainte cu... Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou video pe acest canal. Eu sunt Ionuț Emil și în episodul de astăzi, după cum ați văzut și în titlu, trebuie să scoatem văcuțele la pășune pentru prima dată pe anul ăsta. Mama deja a venit aici la ele. Hai fetele, hai sus! Gata, le-am anunțat. Le-am anunțat că trebuie să iasă la plimbare. Da. Mititica asta e pentru prima dată când va ieși la pășune anul ăsta. N-a mai fost anul trecut, nu? Nu, se vede ce să faci imediat. Avem și un nou copilaș în fermă. Abia ieri a venit pe lume. O vițică rasa Holstein. Alu Viorica, la prima fătare. Care al cui e? Alu Viorica, da, e la prima fătare. O să încercăm să-l dăm un pic acum să sugă, dacă le dăm la câmp. Până la altă în mai aici, nu? Păi geochetul avem, da, trebuie să-i punem căpoșul să-l mutăm de aici, Hey. dacă a venit altul locului. My friend, îl duci la grajdul ăla Gata, îl ducem acolo la... Îl duci la grajdul de îngrășat. Ducem la maternitate. Tu ce faci, fatu? Ești cea mai șmechere, uite ce stai aici, tu ești singură pe interval. Nu te murdărești, nu nimic. E răzgăită rău, Leluș. Leluș, Să vezi ce aleargă asta astăzi pe câmp acolo. Mergem pe țâna cu Lelicu. Veniți aici cu un nume, cum să botezăm că e nebotezată. Da? Da. Hai, pitică, hai. Hai zi să sugă un pic dacă se duc la câmp. Hai, mami, hai. Îi face bine cu o scoți acolo la pășune? Bineînțeles. De ce? Face și ea mișcare Face mai. mișcare, nu stă pe graj, trebuie făcută un pic cu compresie, cu apa, mai făcut eu cu apă rece. Așa să umflă junicile la urmă, să umflăile alea mari, apoi își revine, dar oricum are niște țițici mici, mititele, dar să mulge ușor. Hai mă, nu mai vrea să sugă? Mai trage un pic pe asta. Hai să băgăm. Hai, bag-o la loc dacă nu mai vrea. Ce? A plecat, gata. Hai! Hai de gata, închide-i poarta la piticanie. Tu ce te uiți, domnșoară? Ce vrei? De ce mă lingi? Hai, pe care le luăm? Vezi tu ce-i poate pielea ăștia. O lași ultima. Nu știu dacă o las ultima, că face urât rău. Hai să, păi trebuie să duci câteva acolo. Hai să le ducem și le ducem direct, nu mai stăm să le dăm drumul de acasă ca să ne alerge pe tot câmpul. Încerc să iau de două, reuși? Nu, iau una și eu una. Haide. Hai, stai cu minte, că acum mergem la câmp. Haide. Vezi să nu lovească ceva pe aici să scape. Hai că tu vii cu agitata ta și mi-o agit și pe a mea. Ține de ea să nu scape, să lovească ceva pe aici. Hai că eu am prins mai bine a mea, e mai cu minte. Trebuie să tundem neapărat iarba pe aici, că uite câte fire ating de gard și scade intensitatea curentului. Ține de ea, nu-i mai da drumul, că cine știe pe unde se duce. Și nu mai stau să alerg ca anul trecut. Că am alergat anul trecut, mai ales după aia mică de... Mamă, bă, da, agitată este de-a naiba. O, fetița! Gata, poți să-i dai drumul. Să nu uităm că e apa dată drumul. Da? Ai impresia că putem să le luăm așa pe toate? Pe ce are? Hai să vedem. Stau aici cu ele? Ha? Stau aici și le aduci tu? Hai că eu stau aici cu ele. Hai că le aducem așa ușor și ar trebui să stea destul de liniștite să învețe. O să stau eu aici cu astea și să ducem mama să mai ia restul. După care, după ce le scoatem pe toate, o să trebuiască să vin să tund iarba pe lângă gard. Vedem dacă o să mai vină și cineva din sat să mă ajute, să mai tundă. Dacă nu, vedem cât pot să fac eu astăzi. Să tund și ce rămâne mai fac și altă dată. Că nu prea bagă tensiune, ca lumea că să e foarte multă iarbă care atinge de el. Unde vă duceți? Unde? Vor să sară la astelalte. Uite, toată iarba asta descarcă curentul în pământ și nu mai are gardul eficiență așa bună. O mai curentam ăsta? Nu știu. Da, merge. S-a confirmat că curentează destul de bine. Cu toate că e plin de iarbă. Hai și tu să mai luăm, că nu stau... Stă astea? Hai să mai iau și eu una atunci. E belea până să învață o leacă, până obosesc să zic așa, că după nu m-au chef așa de joacă, de alergat. Hai la țac, domnșoara. Haide. Hai că tu ești bătrână, știi unde să intri aici. Mai sunt doar două de adus, dintre care ultima, aia micuță de tot, care trebuie să mă duc cu mama să o luăm împreună, pentru că e foarte agitată aia și nici nu știe care e treaba cu mersul la pășune. O mai scoatem și pe aia mică sau o facem uitat acolo?
burta, mă. Ia-te cu o atâta burta, mă. Haide, Ia uite-te la mă, partea asta. am văzut, da. Nu poate să facă de burta. Știe să intre în țarc? Asta zici că e elefant, ia uite-o cât e. Hei, la țarc, dreapta. Maxim, dreapta. Hai să luăm și pe aia, lasă-le aici. O mai luăm și pe aia? Păi da? Ce, ți-e frică de ea? Stai să vedem dacă să-mi pun asta. Hai, lasă-le, hai să luăm și pe aia, pe bune. O leși în coarne, da? Da, tu o ții de coarne. Și tu de căpost. Eu de capot, să vedem dacă reușim. Mamă, că nu e... Ce e, mă, rinocer? O să vezi tu. Face exact cum a făcut aia cu una. O luluș. Ia uite ce îi place în cap, în coarne. Nu, stai așa să Hai, dă-mi de aici. Mamă, ce îi place, deja dă cu capul de pereți. Toate ca toate, să nu ne scape în curte, să intre pe ceva pe garduri, să rupă, să facă. Ia de la mine funia aia. Nu te mai voi ta atâta. A dat cu dinții în căruță. S-a dus dracu găleți. S-au spart, a spart gălețile. Uite, bă, vine spre mine. Hai să-mi ridicăm. Hai să-mi ridicăm. Hai. Bine, naibii. Hai să-mi ridicăm. Lasă să-mi ridicăm. Stai așa. S-a lovit însemănătoare? Stai așa să-mi ridicăm. Băgă-i mâini în nas. Mamă, ce naibii e. S-a lovit, mă, nu s-a lovit? Nu te lovi, mă. Stai. Adică mă lovește și pe mine. Lovește, că nu te-am spus, tu ai luat o formă de glumă. Asta e feroarică. Dă-te, dă-i drumul, dă-te. Dă-te de acolo. Hai, fă, obosește-te, mă. Hai, hai. Hai că a obosit, nu mai poate, gata. Mamă, ce m-a obosit și pe mine. Trebuie să o scoatem să nu se ducă peste mașina mea, că mi-o turtește, știi cum? Nici nu face ea cât face dauna. Lasă ușor, hai că i-a luat maul, gata. Ușor. Vezi să nu te lovească. Ia stai. Stai pe sepi. Închide poarta să nu mai intre înapoi acolo, las-o. Dă-i drumul. Fă turbatul. Mamă, ce mi-a făcut, uite, mi-a venit sângele în piele, în palme. Ia lasă-l, mă, se dă pe. O mai prins pe asta de seară? Haide. Stai să-i dau întâi jos ăla de la căpostul. Luluș, mamă, Na la mamă, Ăla îi lași în cam, nu căpostul. Da. Hai că stă cu ele, nu cred că sare peste gard. Crezi că o mai prins de seară? Hai că le agită pe toate acum asta. Scooby, vezi că te mușcă asta. Scooby, fugi că te mușcă. Nu te mai duci încolo, că tu mie că sar peste gardul ăsta. Unde? Unde te duci? Stai acolo în vaci. Să-mi punge cu aia mică, ia uite-o. Scooby, ce faci, boss? Ai văzut că am făcut curat aici? Da. Am băgat dopul, ia uite-l, o picătură nu curge. Foarte frumos. Ai băgat altul? Uite-te și tu că n-ai ieșit o picătură pe aici. Nici că-l mai scoți de acolo, să fii sigură că nu mai este ăla de acolo. Mai stai tu cu ele? Nu mai stau. Păi hai să mergem acasă, atunci eu mă duc să-mi pregătesc. Hai să mergem să scoatem pe ghioțel de acolo, să rămâne și eu, să bag vițelul. Și după aia vin să cosesc? Da, hai tu. Atunci hai să scoatem vițelul și o să vin eu după să cosesc gardul. Mamă, n-ai decât să stai cu ea la câmp, că văd că să ține după tine. Eu vreau să dea în firele alea, să vedem ce se întâmplă. Stai să-i dăm curent ca lumea. Oi, dă viața ei. A fost bine, Luluș? A pus limba. Hai că e bine. Dacă te mai electrocutează de 2 ori, nu mai zi acasă, așa, du-te. S-a speriat, gata, a pus nasul de 2 ori. Avem încă o etapă de... De alergătură? De alergătură. Cu ghiocel? Da. Hai că ăla e mai mic măcar. Aveți ce dă și ăla cu noi, dar fii atent că ăla trebuie să trecem pe el lângă mașina ta. Păi ghiocel îl luăm pe sus. I-a făcut și căpăstrul lui ghiocel. Nu e cam mic? Nu cred. Vedem. Mi se pare asta de aici de Subaru mic. E pus frumos și vârtej. Hai să-l legăm și pe el, să-l ducem acolo. Să vedem dacă e bun, că nu l-am probat. Și ăsta tot așa face?
Eu zic că asta face mai rău. Ia uite-l ce țipă. Haide să vedem cum îi pui tu pe păstruste. Ia uite, deja zboară. Păi mai periculos ca luruși. Mamă! Ce-au animale astea astăzi? Stai, bossule, calm. Îl mai lași o leacă cu el să învețe? Stai așa, stai, lasă să se liniștească. Trebuie să-l mai strângi o leacă. Lasă-l ușor, lasă-l ușor. O diocel, o mică, Hai să o pornim și pe trânsa, să o luăm de aici. E beleace în ea, căldură. Opa, oprește-te. Și tu oprește-te. Și o duc în partea elaltă, în curtea elaltă, la utilaje, că acolo nu prea mai vin animale. Gata, măi, că era belea, dacă intra vițelul la pânea, o făcea varză. Pe ăsta l-am băgat și pe el aici la umbră, nu mai bate soarele pe el. Hai să vedem ce facem cu vițelușul acum. Gata, îl dai afară? Haide, vezi ce mai spargi pe aici. Haide, mă. Asta nu fuge. Hai, diocel, hai, mami, hai. Hai, mă, piticanii. Râdem noi de lacul, dar peste câteva luni, știi cum e? Nu mai ținem noi așa. Gata, diocel. Gata, mami, băiat. Gata, băbuțică. Zoro, ți-a venit un nou prieten aici. Ce faci? Ia de-asta la jos lui Zoro. Da, l-a scos singur pe cap. Și ce, i-ai pus lanț de gât? Păi l-a scos pe cap, am găsit. Stă mai bine cu lanțul ăla? Ce frumos e acum fără ăla. Da. Zoro, hei, Zoro, întoarce capul. Zoro, ce ca lumea arată fără ăla. Zoro. Acum o duci pe asta mică în partea aia, nu? Da. Am băgat-o aici. Ia uite cum stă aici. Hei. Hai, mami, hai. Hai, fetița, te mănâncă muștrii de acum. Of, Doamne. Hai. Hai sus. Hai, băbușica mică, hai. Mai simplu așa? Păi nodule, gata. Gata, ai rezolvat toate animalele până acum. Gata. Am adus aici și motocoasa, asta mare de la Ruris. Pentru că vreau să mergem să tundem gardul și asta având putere foarte mare pot să dau ca lumea cu firul ăsta ceva mai repede decât cu aia veche cu Alco. Deja am echipat eu, am pus tamburul cu fir și aici jos prelungirea asta cu cuțit, are și benzină. Mi-am luat și o pălărie super faină pentru soare, să mă protejeze puțin. Și hai să mergem să ne apucăm că nu avem decât 2 km de gard de tuns. Haideți să o și pornim, îi dăm de 6-7 ori la pompiță, cam atât. Îi dăm de aici șocul, aici după cum știți de anul trecut butonul ăsta e cu revenire, e tot timpul pe poziția pornit. Benzinei am pus și hai să vedem. A dat să pornească. Și ia uitați-vă și voi cât de fain a pornit. Și cam așa trebuie să iau tot gardul la rând. Cam atât am reușit să fac până acum. Mai e, să zic așa, un sfert, un pic mai mult de un sfert. Merge jucăria asta de rupe. Și cum merge auto. Am obosit o leacă ce-i drept, mă aleargă jucăria asta destul de mult. Hai că mai am ceva benzină, sper să-mi ajungă. Mamă, nu mai pot, uite cum s-au făcut mâinile. Dar mai am puțin, oricum e foarte bine că nu trebuie mai mult. Trebuie decât să tai capetele astea de iarbă care atinge de gard. Uite cum rămâne pe urmă. Fac frumos, după care trebuie să vin să fac niște teste în zona aia și în zona cea mai îndepărtată. Ce să mai revin după ce termin tot de tuns. Cam așa merge cu tunsul. Am și terminat de cosit. Am venit cu motocoasa până aici la șgheab să beau și o apă. Fetele au venit și ele aici. Hei, căprioara, ia apă. Am obosit-o la că cei drept până am cosit tot gardul. Mai sunt circa 2 km de gard rămași, dar am mers cu jucăria asta, știi cum merge? Rupe. Și parcă ia și mai mult cu firul, ia o suprafață mai mare așa dintr-o dată și am mers fără să mai dau stânga-dreapta, am mers așa cât ia el lățimea firului. Și de-aia am câștigat timp foarte mult. Văcuțele văd că s-au liniștit, s-au învățat și ele, stă frumos aici, au venit la șgheab. Asta mică văd că nu mai aleargă, a început și ea să mănânce. O să merg acum acasă și vreau să fac o modificare la cupla aia de la remorcuță,
de la remorcuța pentru motosapă. Nu o să mai filmez pentru că deja m-am întins foarte mult cu clipul ăsta. O să vă arăt direct rezultatul final și de ce fac această modificare. După cum v-am promis, vreau să vă arăt și vouă cupla cea nouă, ce am modificat. Ăsta e ochiul ăla de remorcare, cel vechi, și cam așa arată cel nou pe care l-am sudat eu acum. Aici e sudat frumos cu electrozi bazici. Cam așa arată sudura. Gaura din interior, asta, e cu foarte puțin mai mare decât cea de aici. Aici am găsit un șurub de ăsta care intră fest. Ia uite, momentan îl voi lăsa doar băgat așa, o să-i fac eu și ochi de siguranță. Uite cum intră și aici, aici joacă puțin. Și chestia e că e și puțin mai înalt. Ia uite, intră la fix acolo. Și e și gaura asta exact cât aia de acolo. Hai să și legăm, să vedeți cum stă. Uite, intră aproape la fix aici. Și am băgat șurubul și ia uite cât mai joacă. Mai joacă foarte puțin. Înainte juca foarte rău pentru că bolțul ăsta era foarte subțire aici în gaura asta. Era bolțul subțire și gaura asta aici mică, nu permitea să bag bolț de la mai mare. Hai să o facem înapoi să legăm, să vedeți ce fain stă acum. Îi dăm și cu ceva vaselină aici. Îi dăm și aici jos unde lucrează. Ia uite, stă mult mai fix acolo și motosapa stă dreaptă. Uite-o cum stă. Stă dreaptă, nu mai stă așa, uite, stă dreaptă în prelungirea remorcii și acum îmi permite să las și coarnele puțin mai jos. Mai joacă foarte, foarte puțin. E normal să-i las un pic de spațiu să joace. Are și distanța asta aici mai mare. De altfel, bolțul ăsta mare l-am sudat în partea de jos. Motosapa asta fiind foarte mare, mi-o ține un pic ridicată de față, e mai înaltă. Și de-aia am ales să sudez aici tija asta maxim jos. Hai să-i dăm piciorul ăsta așa. Aici trebuie să-i fac eu o siguranță la ăla, o să-i bag. Și o să reglez acum și coarnele și ia uite ce mișto stă. Stă ăsta drept acolo, ia uite motorul cum stă. Vedeți că stă motosapa aproape dreaptă în prelungirea remorcii și înainte cu vechea cuplă care era de fabrică, stătea puțin pe spate. Și acum stă foarte puțin pe spate, dar nu mai e ca înainte. Am venit să luăm și văcuțele. Hai mamă, hai, greu la deal. Gata, mă, gata. Ia uite-le ce s-au cumințit acum, ce agitate erau dimineața și ce cuminți sunt acum. Ia uite-le cum vin singure. Hai, mami, hai fetele, hai. Haide, ia uite-le cum vin singure. Și aia și astea. Gata, mami. Gata, fetele, v-a plăcut la câmp? Așteptați un pic că... Prima zi la câmp v-a plăcut? Așteptați un pic că e încurcat o treabă. Uite, asta e ală. Ia uite și asta cum vine. Uf. Uite-o și pe aia mică, vine și ea, se apropie. Hai, mama. Hai, Luluș. Ia uite-o. Voi ați văzut activitatea de astăzi în două clipuri și anume reparatul gardului și scosul văcuțelor la câmp. Dimineața am reparat gardul până la ora 11 am terminat totul, de-aia sunt acum așa obosit. După care la maxim ora 12 am scos și văcuțele, am venit, am tuns, am pregătit tot ce a fost pe aici. Ați văzut, am
am mai lucrat și la motosapă. Ce să mai închei acest clip aici? Ei bine, nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la canal pentru a fi la curent cu toate videoclipurile pe care le voi posta și până data viitoare, ca de fiecare dată, vă doresc numai bine!